Bună ziua, România, bună ziua, Hunedoara! Fie să renască Hunedoara noastră! Dragi prieteni, ne apropiem încet, încet și despre vedetele acestor alegeri și, în general, ale politicii hunedorene. Doamna Carmen Hărău, fostă deputată, actual senatoare din partea PNL, fostă PSD-istă, ciuma roșie, acum face parte din ciuma brună hitleristă a lui Iohannis. Pentru început, și va urma și domnul Mircea Ioan Moloț, care în maghiară înseamnă purceluș, 3 dosare penale, 3 incompatibilități, turnător la securitatea bolșevică criminală sub numele de Panțâru. Sunt două cuvinte pe care vreau să vi le citesc ca să înțelegem mai bine despre ce e vorba, din nou Dicționar al limbii române din 2009. Incompatibil. Are mai multe sensuri. Primul sens este care nu se poate împăca cu altcineva sau cu altceva. Cacofonia aparține celor care au făcut Dexul, nu mie. Deci, care nu se poate împăca cu altcineva sau cu altceva. 2. Care nu poate exista simultan cu altcineva. Adică ei sunt incompatibili cu muncitorii. Ei sunt făcuți din pulbere de stele, politicieni, nu contează, stânga, dreapta, centru, radical, ONG-ul UDMR, ONG-ul FDGR, ei n-au treabă cu noi, domne, nu. Snobii din diferite partide. Al doilea termen este incompatibilitate, care înseamnă 1. Interdicție prevăzută de lege de a acumula două funcții, două atribuții care sunt contradictorii. Exemplu, deputat cu prefect. Doamna Carmen Hărău, pentru doamna Carmen Hărău, fiind o persoană importantă, noi am băgat-o în seamă destul de des și de destulă vreme. Prin adresa 89 din 15 a 11 a 2016 am făcut o sesizare la ANI. ANI a confirmat prin propriile cercetări ceea ce am sesizat, astfel încât în 18 mai 2018, printr-un comunicat, ANI a spus că doamna Eleonora Carmen este în incompatibilitate și a constatat că Hărău Eleonora Carmen s-a aflat în stare de incompatibilitate în perioada 20 decembrie 2012-21 decembrie 2016, deci 4 ani de zile, dragi hunedoreni, întrucât a deținut simultan calitatea de deputat și funcția de cenzor supleant la Maritech SA. Acolo era supleant, dar de multe ori se îmbolnăvea cenzorul titular și tot domnul ei semna că sunt bune. Bănuiesc, că altfel nu greșea ANI. Dar ce este mai interesant este că Agenția Națională de Integritate a sesizat și parchetul de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție în vederea verificării indiciilor privind săvârșirea infracțiunii de fals în declarații, ca și în cazul lui Florin Oancea, ăla tare în gură care zice că nu-i nimic. Fals în declarații prevăzută de dispozițiile art. 326 din legea numărul 286 pe 2009 privind codul penal. În momentul în care dai declarații, e comentariul meu, și spui că nu ocupi o altă funcție, că soțul tău nu are niște lucruri pe care ANI le dovedește că le-a avut, este fals în declarație, că este penală, nu mai este imorală. Dar ca orice om care face parte din statul paralel, ce credeți? Fiind senatoare în anul 2018, nu a făcut contestație împotriva deciziei ANI la Curtea de Apel Alba Iulia, la care este arondat județul nostru, ci la Curtea de Apel București, pentru că era senatoare. Ea a făcut obiectul unui dosar 4783 per 2 pe 2018, contencios administrativ și fiscal de anulare act administrativ, și vă rog să urmăriți. Deci cine sare nu ia condamnare. Vă rog să rețineți, ca și stăpânul ei, Ludovic Orban, subinginerul, băiatul care suge ingineri. A avut primul termen, ca să vedeți, în 12 a 11 a 2018. Asta înseamnă 12 noiembrie 2018. Următorul termen, peste o săptămână, în 19 a 11 a 2018. Și al treilea, în 3 a 12 a 2018. Deci în 3 săptămâni, 3 termene,
prin care Curtea de Apel București a exonerat-o de acuzația pe care ANI a dovedit-o. ANI a introdus recursul, noi am făcut cerere de intervenție accesorie, am crezut că e prea clar, cerere de intervenție accesorie în folosul ANI, ca să arătăm că e un mod de operare, modus operandi, de a acționa și a ocupa mai multe funcții și a câștiga cât mai mulți bani. Nu e o greșeală că i-a scăpat timp de 4 ani, 4 ani să uiți că ești cenzor când tu știi că n-ai voie. Dacă aveai un simplu jurist în anul întâi la Alba Iulia, la drept, și ăla te putea învăța. Dar nu, dumneavoastră este deșteaptă, pe dumneavoastră nu învață nimeni. Deci, 3 termene în 3 săptămâni și a ajuns dosarul la Înalta Curte de Casație și Justiție. Dragii mei, așa ceva nu mi-a fost dat să văd decât în cazul lui Ben de Barna, Gabriel. La fel și el. Probabil au mers împreună. Nu se știe când și cu cât. Și iată, în data de 7/2/2019, ANI introduce recursul. Când credeți că primește termen la Înalta Curte? În 10/6/2021. M-ați auzit, fraților? În prima instanță, 3 termene, 3 săptămâni, ca să fie nevinovată repede, și după aia 2 ani și 4 luni în 2021, ca dumneavoastră să-și termine mandatul în decembrie 2020 și să nu aibă probleme cu funcția de senatoare a resturilor. Într-adevăr, că de-abia a ajuns senatoare, a luat resturile de voturi din alte părți, pe cât nu se știe nimic. Și când? Deci, la 2 ani și 4 luni. Ați mai auzit așa ceva? Credeți că în Europa există așa ceva? Dar când faci parte din SS, statul securist, statul subteran, orice este posibil. A doua incompatibilitate, v-am spus, fiind o persoană foarte importantă, noi ne ocupăm de lumea ei. A doua incompatibilitate a fost trimisă la anii în 12/2/2020, adică acum vreo 6 luni, și am considerat că este în conflict de interese în materie administrativă, doamna Hărău Eleonora Carmen, deoarece este acționară la SC Micromega cu 50% și implicit la SC Recomsid SA cu 48,425%, alături de SC ArcelorMittal Hunedoara cu 3,1288%. Și cu încălcarea articolului 82 aliniatul 1 litera F din legea 161 privind unele măsuri pentru asigurarea transparenței în exercitarea demnităților publice, a funcțiilor publice și în mediul de afaceri, prevenirea și sancționarea corupției, care prevede: calitatea de deputat și senator este incompatibilă cu cea de membru al unui grup de interes economic. Deci ArcelorMittal, de 16 ani de când l-a cumpărat în 28 octombrie se fac 17 ani de când l-a cumpărat Hunedoara, n-a avut odată profit, n-a plătit taxe pe impozit pe salarii la Consiliul Local Hunedoara, n-a plătit la bugetul de stat, pentru că a declarat că nu are profit. Având un economist, știe să facă din plus minus. Dar câștigă în fiecare an, fiind acționar la SC Recomsid a doamnei Hărău cu 3,128%. Deci săracul miliardar Mittal, al 14-lea bogătan al lumii, își menține averea cu ajutorul tovarășei Hărău, Eleonora Carmen. A doua incompatibilitate tot aici este un conflict de interese de natură penală. Deoarece SC Micromega SA cu 50% și implicit la Recomsid cu 48,25%, alături de SC ArcelorMittal Hunedoara, și-a folosit funcția publică pentru a obține bani pentru sine, familia sa și asociatul său, AMH, cu încălcarea articolului 10 litera A. Adică, dumneavoastră s-a dus și a făcut trafic de influență pe lângă premierul Ludovic Orban, astfel încât acesta să dea ajutoare de stat, adică curent mai ieftin de la 1 ianuarie 2020 lui ArcelorMittal, iar ArcelorMittal ce făcea? Îi dă în continuare de lucru firmei ei la Recomsid, care lucrează la oțelăria electrică numărul 2, la mentenanță la electricitate și la mecanici. Deci, eu n-am nimic cu cei care lucrează la firma doamnei Hărău, pentru că știu cât de mult se chinuiesc. Dar ea face trafic de influență
Ori la noi lobby-ul în țară este interzis, deși la Bruxelles este permis și sunt 15.000 de lobiști care luptă pentru interesele altor țări. La noi avem proprii români care luptă împotriva României. Deci această sesizare este depusă în 12-a doua și mai mult ca sigur ANI o va considera ca fiind accesibilă. Nu în ultimul rând, în 3/2/2020, la parchetul de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție am depus un denunț împotriva anumiților Orban Ludovic, Câțu Vasile Florin, Popescu Virgil Daniel, Hărău Eleonora Carmen, senatare României, și Pauar Daian Dorao de la CO ArcelorMittal, pentru săvârșirea următoarelor infracțiuni. A. Trafic de influență, cumpărare de influență. C. Infracțiunea prevăzută de articolul 10 litera A din legea 78/2000 privind prevenirea și descoperirea și sancționarea faptelor de corupție, care spune stabilirea cu intenția unei valori diminuate față de valoarea comercială reală a bunurilor aparținând operatorilor economici la care statul sau autoritatea administrației publice locale este acționar comisă, săvârșită de cei care au atribuții de conducere, de administrare și de gestionare, se pedepsește conform legii. Și articolul 13 din legea 78/2000, care spune fapta persoanei care îndeplinește o funcție de conducere într-un partid, cazul doamnei Hărău, de a folosi influența ori autoritatea sa în scopul obținerii pentru sine ori pentru altul de bani, bunuri sau alte foloase, se pedepsește cu închisoarea. Doamna Hărău, de la 1 la 5 ani. Dumnezeu se laudă că a intervenit pentru Mittal. Poți să intervii și de la pușcărie, de la 1 la 5 ani. Dumneavoastră știți, dragi hunedoreni, că în 5 decembrie a avut loc o întâlnire după ce în 29 noiembrie președintele Consiliului de Administrație al ArcelorMittal a făcut o adresă către Guvernul României, milogindu-se să primească curent mai ieftin. Au primit acest curent, nu se știe pentru ce. Poate pentru funcții viitoare, pentru alte bucăți din România, pentru funcții viitoare ale acestor incompetenți în firmele lor. Cert este că de la 1 ianuarie ArcelorMittal Hunedoara, care poluează în continuare groaznic, folosește curent mai ieftin, că nu s-a scumpit, decât o pensionară, o băbuță, o mamă de-a noastră care fierbe pentru nepoțel un ou sau fierbe un ceai la o plită electrică. Este nedemn, injust și criminal, ca să nu spun penal, ca un hoț internațional ca Mittal să beneficieze de ajutoare de stat, iar hunedorenii să fie prejudiciați. Asta este doamna Carmen Hărău, prietena lui Arion, a lui Pogea și a tuturor celor care au distrus și distrug Hunedoara.